Foarte bine ne cunoaștem istoria recentă. Apar multe cărți de memorialistică, dar puține romane despre ultimii 70 de ani. Despre unul dintre acestea aflăm imediat, în rubrica De ce aș citi? Așa cum am mai spus, în ciuda Casandrelor și Jelanilor, apar foarte multe cărți bune scrise de autori români contemporani. Dacă ar fi să iau un exemplu absolut la întâmplare, numai mie o să mai apară 3 cărți anul ăsta. Unul dintre romanele pe care le-am citit recent cu mare plăcere este acesta, Migrații, de Laurențiu Orășanu. Chiar și istoria cărții este una tulburătoare. Laurențiu Orășanu era cunoscut mai ales pentru poezie și proză umoristică. Ori, în momentul în care a început să lucreze la această carte, de cu totul altă factură, a aflat că are cancer, într-o formă galopantă, cum se spune. Am putea spune că a refuzat să părăsească această lume până nu termină romanul. Ultimele corecturi le-a făcut cu câteva zile înainte de a se sfârși. Ce fel de carte este aceasta? Aș zice că, în primul rând, o carte de istorie. O foarte necesară carte de istorie recentă, din anii 1940 până în anii 1990. După 89 au apărut multe cărți de memorialistică acoperind această perioadă, plus documentare gen Memorialul Durerii, plus câteva filme artistice, dar foarte puține romane pe aceste subiecte. Migrații acoperă în bună parte acest gol, iar Laurențiu Orășanu a simțit responsabilitatea pe care o avea și a încercat să cuprindă în carte cât mai multe lucruri. E vorba despre legionari, subiect revenit la modă de curând, printr-o coincidență, după apariția cărții, comuniști, servicii secrete, diaspora, plecări din țară, renunțări, compromisuri, trădări și nume celebre, ușor de recunoscut sub un alt nume, de la Mircea Eliade până la... Dar mai bine citiți cartea. Personajul principal este însă unul colectiv, diaspora românească. Înclin să cred că titlul cărții nu este pluralul substantivului migrație, ci al adjectivului migrat. Sunt cei care au migrat, cei care au fost siliți să plece din țară, destine împletite uneori în mod dramatic, copii care plătesc păcatele părinților sau nepoți pe cele ale bunicilor. Uneori se ating accente aproape telenovelistice. Un copil care are mama evreică și tatăl legionar. Pe fundalul acestui destin colectiv al diasporei se petrec numeroase asemenea drame personale, dintre care autorul o scoate în față cu preponderență pe cea a vieții operei și mai ales a morții prin asasinat a lui Ioan Petru Culianu. Un asasinat care a rămas până astăzi nelămurit. Ar fi fost suficient atât, mai ales că secvența crimei este deosebit de dinamică. Sunt acolo un general de securitate reactivat, un legionar revanșard, un tânăr gelos, totul în secvențe epice foarte scurte și montate rapid ca într-un thriller. Dar Laurențiu Orășanu conferă cărții lui mult mai mult decât atât, o dimensiune filozofică, una psihologică și chiar una parapsihologică, pentru că cel care urmează să fie ucis este obsedat de figura lui Giordano Bruno, despre care noi am învățat la școală că ar fi fost ars pe rug pentru teoria heliocentristă. Nu este adevărat, nu avem loc să dezvoltăm aici. În orice caz, clar viziunea și spiritismul sunt alte două dimensiuni ale acestei cărți extraordinare pe care e musai să o citiți. O zi bună vă urează Tudor Călin Zarojanu.